Bună și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi iar să filmăm Roblox. O să jucăm un hobby și de data asta sper să nu se mai vadă ca data trecută. Bun, primele nivele foarte simple, nici nu mă chinui. Dar sper că o să vă placă acest videoclip. Iarăși hobby. O Bibi. Da, cam ușurel. Momentan. Că uite-te și tu ce-s nivelele astea. Și zice că e mega hobby. Suntem la stage 8. Da, deja suntem aici, stage 10. Cel mai... ăsta chiar că e easy hobby, pe bune. Bun. Lasă-mă în pace. No! Am mers ca șmecherul. Bun, am ajuns stage-ul ăsta, nu pe rând de oameni, dar merge. Există leaderboard, da, 130 maximum. Nu cred că avem noi timp să facem 130 de nivele. Bine, dacă continuă tot așa, poate da. Na. Bă, nici 3 minute n-au trecut din filmare și deja suntem la stage-ul 15. Ce e asta? Păi asta e joc? Eu cred că suntem în Fortnite. În Fortnite hobby, ce aveți? Ar fi fain să jucăm un Fortnite hobby. Ar fi frumos. Hai că-i de păsărituri în sfârșit. Când nu-i pe sărituri doar mergi, cel mai simplu nivel. De exemplu, cum e acesta? Sau acesta? Sau acesta? Sau acesta? Sau acesta? Da, stage 22, practic. Cred că așa o să fie tot hobby-ul. Zice că e mega hobby. Poate e foarte lung, dar în rest cam atât. Wow, în sfârșit sărituri. Aici am mers. Da, ce-mi place. Na. Stage-ul 28. Ce parte să o iei? Pe aia nu. Soală sau pe asta mai faină? Că o iei pe linie. Mai avem și un nivel de ăsta. Bă, simple nivelele. Nivelul ăla, uite cât de simplu e. Da, cred că m-aș băga să termin tot hobby-ul și după aia mă jucă cu un prieten acest hobby. Cam așa. Ca să o iau, să dau rebirth. Că în rest nu prea am ce face. Pe hobby-ul ăsta, că ăsta e cel mai... Vreți un easy hobby? Poftiți un easy hobby.
Vreți mega obi? Poftiți un mega obi. Da. E simpluț. Ia încercăm pe ăsta. E totul mai hard. Degeaba. Că tot îl fac. Și ăsta e ușor. Cred că oamenii mei care au făcut obiul nu s-au gândit că putem numai să mergem. La aproape tot obi. Că totuși ei cred că au vrut să sărim. Na. În fine, merge. Cred că și aici au vrut să sărim. Dar nu știu ce. Și aici au vrut. Și aici. Și cred că și aici. Am level 34. Nu-i de mirare. Și eu nu am folosit ăsta. E fine. Da, cred că o să folosesc de acum încolo ăsta ca să ajungem mai repede. Pentru că da. Am luat checkpoint-ul. Am deja stage 50. Data trecută abia ce am putut să fac și 100 de nivele și aici cred că... Da, au trecut abia 7 minute și deja suntem la stage 54. Wow! Păi, frate! Credeam că o să fie mai greu. Vă mai țineți minte când eram pe acolo? Da. Cam simplu. Mai simplu de atât nu prea găsești. Da, foarte simplu. Hop. Hop. Oh my god. Galben, te oprești. Albastru, te oprești. Cam așa. Mm, 62. Cred că mai is minim. Îs pe loc, sunt top. Aoleu, 411. Și are vreo 10 rebirth-uri, ia. Câte rebirth? 10. 10 rebirth-uri, băieți. Facem. Cum să nu? 10 rebirth-uri. Ia-le și pe alea că le facem. Developerii care au făcut harta asta, cred că nu s-au gândit deloc la nimica. Au făcut nivelele așa, simple. Wow! Te pune să stai așa. Gen, nu te poți mișca. Poți mișca camera, dar să te vezi la cum fel, așa o să vezi. Poți uita așa. Nu. Trece și caracterul tău. Nivelul 70, ajunge și la 175. Lejer. Așa de vară. Avem level 52. Da, o să mai măresc pasul cu bounty-uri. Mount.
Bang. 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 Da, se aude. Cum orice când am muzică ăștia. Că avea muzică clar. Dădeam eu pe mut că poate era cu copyright. N-aveam de unde să știu. Prea vreau să-mi iau copyright, ești așa. Copyright. Da. Țâc. Țâc. Să stai 81. Cred că terminăm și noi. Ajungem pe la 100. La 12 minute și suntem la 100. Da, cam ce mai... Vrei să vedeți un easy, mega easy obi? Poftiți. Da, dacă avea bounce-ul mai mare, sincer, ajungeam așa. Mă duceam așa în linie. Era șmecher dacă aveam bounce-ul mai mare, da? Da. Că n-a fost să fie. N-a fost să fie. Da. Ce simplu. Cred că vreți să știți și voi cum e, gen, să faci o săritură și, gen, nici măcar nu te chinui. E un sentiment foarte fain. Când așa, dar când e un hobby de la bai de cap. Eu cred că, sincer, fac încă un rebirth. Nu știu câte nivele îs, asta e problema. Da, dacă ajungem la 130 sunt în top 10 cei mai buni youtuberi. Mamă, dicule. Trebuie. Nu cumpăr nimic. Că-i pe gemuri. Sper că... Ce? Trebuie să văd. Da. Uitați unde am ajuns. În 13 minute nivelul 100. Este spre scheme? Las că vă arăt eu scheme. Păi. Mai. E simplu. Și nivelul ăsta. Aha. Merem la 130 și cam atâta. Ne oprim acolo. Să continuăm în următorul episod de Roblox.
Boing. De ce ați mai făcut drumurile? Ma. Uia. Da, și continua de nu oprim aici. Asta a fost și videoclipul. Sper că v-a plăcut și noi ne vedem data viitoare. Pa!